Ce ai zice de o mașină cu 0-100 în 6 secunde, spațiu pentru toată familia și fiabilitate garantată? Ai spune că așa ceva nu există de fapt, nu? Dar există și se numește Suzuki Acros. Acesta e cel mai puternic SUV non-premium plug-in hybrid la vânzare pe piața noastră. Da, poate că este o nișă foarte precisă, dar asta nu face Acros să fie mai puțin unic. Sau mai degrabă nu este cu nimic mai prejos decât fratele său geamăn Toyota RAV4 plug-in hybrid. Dar lăsând la o parte faptul că Acrosul cu grila sa mai mare este mai arătos și prețul este în favoarea modelului Suzuki, sub 50.000 de euro, în vreme ce fratele său cere 5.000 de euro în plus și se bazează un pic mai mult pe ecobonusul acordat de stat. Hai să vorbim despre ceea ce se întâmplă atunci când ești în oraș, pentru că nu e așa, îți iei un plug-in hybrid ca să mergi cât mai mult electric atunci când ești în mediul urban. Când te propulsezi astfel, trebuie să știi că utilizezi o baterie de 18 kWh, ce îți oferă autonomie reală circa 75 de km. Mi se pare excelent pentru o mașină de 1940 de kg, pentru că atât de greu este Acrosul plug-in hybrid. Încă o chestie interesantă, atunci când vei merge pur electric, te vei propulsa utilizând doar cele două motoare electrice ale acestei mașini. Un motor electric la puntea față ce dezvoltă 182 cai putere și unul la puntea spate ce dezvoltă 54 cai putere. Când ești la drum întins, poți profita de toată puterea acestui sistem de propulsie. 306 cai putere vor fi la dispoziția piciorului tău drept, iar 2.5-ul benzină în 4 cilindri va murmura de sub capotă pe măsură ce te apropii de viteza maximă limitată la 180 km/h. Deși se poate pune un preț pe performanța unei mașini, privirea celorlalți participanți la trafic când efectuezi o depășire mult mai rapid decât s-ar aștepta e de neprețuit. Nimeni nu se așteaptă ca Acrosul să fie atât de rapid. Să nu uităm, 0-100 6 secunde. Există Porsche-uri mai lente de atât. Dar toată puterea asta nu vine cu compromisul confortului. Și când zic confort, nu mă refer doar la suspensie, ci și la insonorizare. Nu-i așa? Când ești la drum întins, e foarte importantă insonorizarea. Și pot să vă spun, uitându-mă la pasagerii mei de pe bancheta spate, că mașina este bine insonorizată, având în vedere că acolo în spate se doarme buștean. Fiind un plug-in hybrid, Acros are mai multe moduri de condus. Un mod EV, în care oricât de tare ai accelera, mașina se propulsează doar electric. Un mod auto, în care mașina oscilează între electric și hibrid. Un mod hibrid, în care motorul ajută la propulsie angrenând roțile la nevoie. Și un mod charge, în care mașina utilizează motorul cu combustie internă pentru a încărca bateria din podea. Acest mod este excelent atunci când mergi la drum întins. Motorul termic are eficiență maximă când mergi cu viteză constantă, electricitatea nu se consumă, iar mai apoi o utilizezi în mediul urban, unde 2.5-ul benzinar ar cere prea mult carburant dacă ar fi lăsat de capul lui. Dar Suzuki Acros nu excelează doar pe asfalt. Pentru că și atunci când vede teren accidentat, mașina aceasta nu se dă înapoi de la nimic grație sistemului de tracțiune integrală. Fie că e vorba de pietriș, cum suntem noi acum, fie că e vorba de teren extrem de accidentat, povârnișuri din acestea pe care s-a scurs apa, drumuri de munte nebătute, oriunde vrei să mergi, la orice unghiuri vrei să stai, cu familia terifiată pe bancheta spate, mașina asta te susține și îți oferă încredere. Motorul electric de la puntea spate ajută Acros să păstreze aderența pe orice tip de suprafață și la orice temperaturi. Nu-ți face griji dacă bateria ta nu mai este încărcată. Motorul cu combustie internă tot va genera îndeajuns de multă energie pentru a oferi și motorului electric de la puntea spate. Cuplul poate varia de la 100% la puntea față și 0% la puntea spate până la 20% la puntea față și 80% la puntea spate. Cine mai are nevoie de un cardan când astfel poți avea tracțiune excelentă pe orice suprafață? Portbagajul are o capacitate de 490 de litri spațiu de stocare măsurat prin metoda VDA, ceea ce înseamnă că este mai mult decât încăpător pentru 4 persoane, cum suntem noi acum în mașină, și bagaje.
În același timp, interiorul lui Acros cred că este o cale de aur perfectă între tehnologie, dar și controle cu care te poți învăța cu ușurință. Da, în fața mea acolo există un instrumentar full digital pe care îl pot personaliza cu foarte mare ușurință, apăsând 2 butoane de pe volan. Mie la îndemână să fac acest lucru și am informațiile de care am nevoie în mod constant. În același timp, acest sistem de pe mijlocul mașinii, de pe consola centrală, se mișcă super bine, tableta are performanțe adecvate mașinilor din zilele noastre, rezoluția este bună, nu contează că bate soarele mai puternic, vezi în tabletă, asta e foarte important. Există Android Auto și Apple CarPlay, practic tot ce ți-ai putea dori. Și încă o chestie foarte interesantă, controlele pentru climatizare sunt aici, sunt fizice, sunt mari, sunt ușor de înțeles, sunt exact ce mi-aș dori de la o astfel de mașină. De fapt, dacă ar fi să definesc Suzuki Acros într-o singură sintagmă, aceasta ar fi: calea de aur. Nici prea multă tehnologie, dar nici prea puțină. Performanță peste medie pe orice tip de carosabil, dar fără a pedepsi ocupanții cu o suspensie dură. Noxe reduse și consum mic de carburant, așa cum îi stă bine unei mașini electrificate, dar fără stresul de a găsi o stație de încărcare sau de a avea o mașină electrică pentru oraș și una termică pentru vacanțe. Calea de aur este una singură și cred că Suzuki Acros se apropie foarte mult de ea.